Salutare tuturor și bine veți la un nou aici pe nou juculeț pe canalul ăsta e Roblox, dar cu așa, și acum mă bucur haideți să ne musculare lucrează, da bă, lucrează. Acum sărim și după unde să vă arăt ce mai pune de aici. Un mic jacuzzi. Wow. Super. Te duci. Uitați în casa mea cu un băic. Mare pe canalul lui, dar eu mă joc pe canalul meu. Eu-am pierdut casa. Asta e casa mea, ea-am făcut. Am pierdut-o și nu odată. Vorbesc pe Ramos ca românii. De ce vrei? Ești român, băi, pe YouTube. Dar ce vorbești pe român, a? Nu știu. Haideți la 4 lei. Hai, 1, 2. Aici e casa mea. Mă pus cum s-a urcat fata asta, cum s-a urcat, mă bă. Da, eu vreau. Cum poți să faci așa ceva bine, și papa. Nu papa. Să prindem televizorul, să ne jucăm jocuri pe el, că văd că are o pristavă sau ce mai este și asta. Deci intrăm în haideți să vedem ce este jos. Serios că e, aha, omul. Bănie Dudor, wow. Haideți, omul văd, eu de ce e, mă. Cum se controlează asta? Help! Ajutor! Scăpați-mă de pe această insulă! Am uitat-mă și pe a mea părțuliță. Mă bus! Ce s-a mâncat în casa? Unul a intrat în casa mea și moară. Și jos. Nu. Ia. Ce mai fac? Da, asta e te mișcam. Liber. Uitați-vă ce drept e pateatul. Bani de bere, Iohan, poți să stai de bani, ai tu. Du-te bani să dau casă ca mine. Mai zic, bă, e soarea, e tare. Hotelul ăsta e ce n-am ce zice. Dacă eu mi-am pierdut
ăla. Schelet. Uite la... Decent, n-am zis. Sigur, poți să-mi vinzi un bandit. Pe o aiută de motociclă. Bravo. Decent, n-am ce zice. De ce? Deci Poți că să bată. Da, fără milă încă. Fără armă. Fără milă. Hai mă, boss, cine e? Cine? Îți dau niște... Tu luăm niște gheare și să le omor. Bă, Asta e casa bărbatului. super băieți. Să-ți fac un selfie cu ei. Super băieți, eu cu drugii mei. Gata, am făcut un selfie, bine. Mai nu ne mișcăm. Bă, busulică, vă ce haideți să-l speriem, dacă ne-a speriat pe noi. Tudor, cine vă nu fură casa? Dar poate acolo. Nu pot la ta. Eu dacă fi mulți, nu se... Tu toate mă omoară. Cum? Corni de mine ieșu. Acum așa, că nu poți treacă rază. Cred că l-ai dezactivat tu, da. Eu nu încearcă să-l dezactivezi. Nu. Acolo este casa. Decent, n-am ce zice. Mă urc în terenul. Pot? Pot, dar nu vrea. Bine, aici elicopter în elicopter m-a spawnat prima oară, că acum și pe fata asta. De sub urmărim fetele, urmărim noi fetele, urmărim noi Ce fetele. cu tine, Dudu, că ești singur? Da, eu urmărim. Nu se poate. Hai și aici. Nu se poate. De să mă ei, s-a dus cu liftul. Că așa e dreptatea. Să-mi pic eu apăs, dar nu... Încuiet și ușa. Încuiet și ușa, că nu se poate încuie. Uite, ca să mergi și încuiet ușa. Apar pe ușa. Casa mea, bă. Asta nu cunoașteți? Și Nici mă jucam în telefon. Joacă în telefon. Da. Și Bine, hai, gata. Bine, vom...
m-a aruncat. Este pe la mine. Uite-ți la cămare mele. Știi, și am visat. Când eram la Franța, să ne cumpărat un hoverboard. Din cât? Start. Și Nu am nimic. Bine. mă bucur că un hoverboard. Hai, drăgu. Stai. Tata, Un selfie, da? hoverboard un negru mare, bun? Cam atât pe și sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, dați un like. Și nu uitați, vă abonați. Pa, pa, lume!